Salut tuturor! Este 18 decembrie 2021, ora 16:30. Mă aflu la aeroportul internațional Otopeni și peste 2 ore voi pleca într-o excursie de 10 zile în Suedia, așa că urmăriți-mă în continuare pentru a vedea aventura din Suedia. Ajuns în Suedia, nu este atât de frig cum ar trebui, sunt 3 grade Celsius cu plus în acest moment. Am zburat cu Wizz Air până pe aeroportul Stockholm-Skavsta, care se află cam la 100 de kilometri de Stockholm, este aeroportul de low cost din Stockholm. Iar acum mă voi duce la somn, deoarece mâine este o zi foarte lungă. Este 9 dimineața, am plecat de la 6:30 spre ore, spre stațiunea de schi din nordul Suediei. Nu este chiar în nord, dar este mai la nord de Stockholm. GPS-ul spune că sunt 710 km și vor fi parcurși în 8 ore și jumătate. Am ajuns în Ore, cea mai tare stațiune de schi din Suedia și din toată Scandinavia. Drumul a fost destul de lung, a durat cam 9 ore, dar a meritat. Acum urmează 7 zile de schi, deci abia aștept. Aceasta este camera de hotel. Arată destul de ok, are tot ce trebuie și o mică chicinetă. Toaleta. Și o priveliște foarte frumoasă afară. Și nu o să vă vină să credeți cât a costat. 220 de euro, toate cele 7 nopți. Un preț foarte mic pentru o stațiune atât de mare și un preț foarte mic față de România. Există 3 variante de a ajunge din Stockholm la Ore. Prima este cu mașina, sunt cam 600 de kilometri și se parcurg în 7-8 ore. A doua cu trenul din Stockholm până în Ore, trenul face 7 ore și jumătate, iar cea de-a treia variantă este cu avionul de la Stockholm, Arlanda, până la Östersund. Zborul durează o oră și de la Östersund încă o oră cu trenul sau autobuzul sau taxiul până la Ore.
schiabil de la ore este foarte mare, însumând undeva la peste 90 de km de pârtie, peste 50 de instalații de cabluri și cam 80-90 de pârtii. De asemenea, există și o aplicație SkiStar care vă monitorizează. De exemplu, eu astăzi am coborât 4812 de metri verticali, am avut 12 coborâri și am utilizat 4 instalații de cablu diferite. De asemenea, puteți vedea cât au schiat prietenii voștri și există și un top al stațiunii. De exemplu, eu în acest moment sunt pe locul 45 astăzi. Astăzi este Crăciunul, eu îl voi petrece pe pârtie. Vremea este foarte bună, sunt minus 4 grade și ninge. Zăpada este foarte bună, condițiile de schi sunt foarte bune, iar administratorii pârtiilor au grijă tot timpul să fie așa.
Aplicația SkiStar de monitorizare spune că în cele 6 zile am coborât 43.000 de metri verticali, am avut 135 de urcări cu instalațiile pe cablu, am utilizat 15 instalații de cablu diferite, iar ceasul Garmin spune că am avut peste 250 de kilometri parcurși și peste 10.000 de kilocalorii active numai la schi. Mâine urmează o zi foarte lungă din nou, o să mă întorc cu mașina înapoi spre Stockholm. Drumul va fi și mai greu deoarece a nins. În Suedia drumurile nu se curăță ca în România până la asfalt. Aici rămâne un strat de zăpadă pe asfalt, așa că condusul va fi ceva mai greu și va dura mai mult. Orașul Nyköping, lângă care se află aeroportul Stockholm-Skavsta, chiar merită vizitat. Se află la 100 de kilometri de Stockholm, este un orășel cam de 30.000 de locuitori, are un centru vechi foarte frumos, un castel și un râu foarte pitoresc. Aceasta a fost vacanța de 10 zile în Suedia. Acum eu urmează să mă duc la aeroport pentru a lua avionul înapoi la București.